Cine crede că șopârlele nu pot fi bune animale de companie, atunci vă invităm să descoperiți pasiunea unui băiat din capital care îngrijește de o reptilă. Noul stăpân este atât de încântat de ea încât pe lângă joacă are grijă și de mâncarea șopârlei. O hrănește cu diferite gustoșenii, cum ar fi greieri, viermi de făină sau gândaci de bucătărie. Astfel de reptile se mai găsesc în Republica Moldova, iar prețul lor poate ajunge chiar și până la 500 de lei. Îi spune pețișor și de ceva timp este unul dintre cei mai buni prieteni ai lui Santu, un băiat de 8 ani din Chișinău. Și îmi place că totdeauna dacă te uiți la ea, ea zâmbește, o îmblânzesc, vorbesc cu ea. Îmi iau câte 15 minute în fiecare zi. O iau din terarium să o netezesc și după asta brusc fuge sub pat. Mama lui spune că băiatul a început să fie fascinat de șopârle după ce a locuit timp de un an în Suedia. Dragostea lui pentru biologie a fost, cred că, dezvoltată și anul acesta cât am locuit în Suedia. Au avut proiecte legate de plantarea pădurilor în diferite straturi. Iar tatăl băiețelului spune că inițial Sandu și-a dorit un șarpe, dar pentru că le este cam frică de un asemenea animal de companie, au decis că șopârla ar fi mai potrivită. A fost greu, desigur, să ne decidem când a spus. Am fost în Sicilia cu vreo 3 ani și alergau șopârle pe pereți pe acolo și el alerga după ele și spunea că vreau numai decât o șopârlă de caspul. Chiar dacă are doar 8 ani, Sandu are mare grijă de animalul său de companie. Îl spală în fiecare zi și nu uită să-l hrănească, gândacii fiind preferații șopârlei. În general cu greieri, viermi de făină sau gândaci de bucătărie. Am o problemă că în Moldova nu prea sunt magazine de șopârle. Un pui de șopârlă poate să coste în jur de 500 de lei. Reptilele cresc până la vârsta de 15 ani. Băiatul vrea să-și extindă numărul animalelor de companie cu o răzătoare sau cu un papagal.